În mărginimea Sibiului, în satul Sibiel, un mic eco-village reinterpretează radical felul în care putem locui temporar în peisajele rurale ale României. Ne aflăm la 30 de kilometri de Sibiu, într-un eco-village care îmbină arhitectura contemporană nordică și japoneză împreună cu elemente de arhitectură vernaculară românească. Este un sat în miniatură, construit pe principiile arhitecturii vernaculare, dar traduse într-un limbaj contemporan. Volumetrii arhetipale, materiale naturale, orientare climatică și o filozofie clară de show living. Suntem într-un proiect care combină cercetare arhitecturală, sustenabilitate și o viziune personală puternică. O am alături de mine pe Anca Munteanu, capul răutăților și creatoarea acestui eco-village. Un eco-village cu o poveste interesantă și cu un concept extraordinar de interesant. Anca, bine te-am găsit! Bun venit la Casa Magazin și mulțumesc că ne-ai primit în acest loc minunat. Vreau să-mi spui, nu intrăm în amănunte ce ai făcut anterior, vreau să-mi spui cum ți-a venit această idee și de ce aici. Eram pe o plajă cu Răzvan Căzănescu de la TBF. Mulți dintre antreprenori îl cunosc foarte bine acum. Pe vremea aceea nu activam în România, într-un mastermind cu 8 antreprenori și ne gândeam unde găsim în România un loc adults only, cu mâncare bună, servicii de spa și alte cele. Și s-au gândit ei toți că erau băieți să-l construiască o fată, adică eu. Și au trecut 3 ani și a apărut. Cam așa a venit ideea acestui loc și din dorința, nu știu, din nevoia de frumos. Și de liniște, de ce nu de tihnă? Din dorința mea de a lucra într-un loc cu tihnă și liniște. Nu sunt toate perioadele cu tihnă și liniște. Eco-village-ul a fost imaginat ca un refugiu pentru adulți, un loc în care liniștea, natura și arhitectura se întâlnesc într-o formă rară în România. Conceptul s-a născut din dorința de a crea un spațiu în care timpul încetinește, iar granița dintre locuire, natură și introspecție se estompează. Am ales un teren intravilan, construibil. Sunt anumite bife pe care trebuie să le punem pe partea de etică și anume să rămânem în zona de așezăminte omenești, adică, da, ne putem extinde și ne putem duce în păduri să construim cât de mult, însă sunt foarte multe sate părăsite și foarte multe locuri nefolosite și eu am ales unul din ele. Iar în ceea ce privește influențele, e normal ca în momentul în care tu ai, nu știu, în minte un proiect, să te uiți ce e în trend și să vezi cu ce rezonezi. Ori eu rezonez foarte mult cu tot ce înseamnă designul și estetica japoneză. Proiectul păstrează logica așezărilor rurale, vatra satului și un ansamblu de mici căsuțe dispersate, fiecare orientată către lumină, curbe de nivel și vegetație. Arhitectura reinterpretează casele tradiționale din Sibiel, volumetrie simplă, acoperiș în 2 ape, proporții compacte, filtrate prin estetica japoneză și nordică, definite de simplitate, linii calme și atemporalitate. În momentul în care am început să lucrez efectiv la concept și la partea de estetică și linii și neavând multă experiență și neavând studii în domeniu, fiind din construcții, totuși am văzut câteva investiții foarte faine și frumos ridicate în România și pe afară. Am început să mă uit ce se construiește în alte părți și este premiat și această muncă de research a durat vreo 2-3 ani. Timp în care am avut și răstimpul să observ ce se întâmplă cu terenul și cu acest loc minunat din Sibiel. Cele 8 bungalouri nu sunt A-frame-uri, ci reproduceri la scară redusă a caselor din Sibiel. Elementul inedit este modul în care au fost așezate pe teren. Modul în care au fost dispuse vine dintr-un desen de neurografică, cum spuneam, pur și simplu într-o plimbare ușoară pe acest teren și pe pe curbele de nivel și în zona împădurită și printre copaci. A curs planul de situație. În jurul Vetrei, unde ne aflăm acum, da, suntem în locul în care facem focul, locul în care ne întâlnim să gătim, ne întâlnim să mâncăm și să ne apropiem, să comunicăm. Socializăm. După aceea, fiecare se retrage în micul lui bungalow. Exteriorul pare inspirat din tehnica japoneză de ardere a lemnului, dar aici a fost folosită o metodă tradițională românească. Ceea ce am aplicat este o metodă românească, de fapt, în care vii și tratezi anual lemnul, îl hidratezi,
Da. cu ulei. Un ulei care are această nuanță de, ca și cum timpul a trecut deja peste scândura respectivă, peste lemn. Și am fost parte dintr-un proiect în care au studiat comportamentul, efectiv suntem un experiment. Au trecut 4 ani și lemnul e foarte bine tratat doar odată cu acest ulei, acum urmează să reaplicăm. Fiind un ansamblu construit majoritar din lemn, întregul proiect funcționează după un set strict de reguli de prevenție a incendiilor și până la protecția instalațiilor electrice, proiectate special pentru acest tip de structură. Ignifugarea aplicată unui lemn durează doar 2 ani de zile, efectele ignifugării. Ulterior, dacă ai tratat cu o nuanță, că e ulei, că e vopsea, nu mai poți ignifuga. Ca atare, doar 2 ani de zile poți obține beneficiile unei ignifugări. În rest, este vorba despre prevenție, este vorba despre reguli foarte stricte, un cod foarte strict pentru aspeții noștri. Lipsa focului, aici îl facem și îl facem doar noi. Dacă vântul depășește 15-20 de km la oră, nici asta nu se întâmplă. Accesul la Ecovillage a fost una dintre marile provocări, drumul fiind construit exclusiv de proprietari. Este o realitate frecventă în România rurală, acolo unde inițiativa privată trebuie să suplinească lipsa intervențiilor publice. E nevoie de efort, e nevoie de implicare și de asumare și cumva ulterior, acest business să fie la nivelul la care să merite să poți amortiza ceea ce ai investit. Acest Ecovillage este una dintre cele mai coerente reinterpretări ale arhitecturii rurale din România ultimilor ani. Un proiect construit cu rigoare, cu respect pentru sit, pentru tradiție și pentru oamenii care îl locuiesc temporar.